Bună dimineața, prințes. Asta nu e prințesa, asta e... Cum se numește din poveste și a dormit? Prințesa a dormit. Frumoasă a dormit. Frumoasă a dormit, da. Frumoasă a dormit și Sulimanca, atât împreună. Wow. Dar Doilea frumos a dormit unde? Deci caut de mâncare și să-și pună. Bună dimineața. Deja prindem mașina cu vreo 20 de minute înainte să se încălzească, pentru că e frig. Vrem să lăsăm copiii la grădiniță, școală și pe urmă să ne ducem la vilă să facem curat, ca să vie azi un excavator acolo. Și până nu s-au început ploile, pe urmă și băglot cu aratul, nu știu dacă să reușim, dar cred că cu motoblocul să facem. Hai să te așează mașina, că e cald. Aici e cadou, să nu-l uiți, da? Azi Marian are o zi din naștere. Așteptăm și răsăritul. Ne-am trezit mai devreme ca soarele. În timpul ăsta e mare criză cu tractoarele și cu excavatoarele. Pentru că e toamna și toți au lucrări la livez, la una alta. Așa că foarte greu am găsit și pe acesta pe care l-am găsit. Și nu e asta standard cu lopate. Cu încărcatul gunoiului o să fie puțin mai greu. I-am arătat poza omului și a spus că a să fac treabă. Bun, vine tot una cu și tehnic să lucreze. Important să fac treabă. A să mai caut și tractor poate cu plug, că să are. Vrem să aruncăm gunoiul, să nivelăm și să facem măcar cu motoblocul, dacă nu putem ara. Arancic e prima în mașină. Hai sau norosul, hai. Ca așa stăm în ambuteiaj. Pentru noi trece greu timp. Dar pentru Ariana... S-a încălzit. S-a încălzit. Ne pornim de acasă, adorme și trezește la grădiniță. Și trebuie să... Și pentru dânsa trece ca câteva secunde, știi? Tot drumul ăștia. Da. Trezirea. Am ajuns la grădii. Deci cum așa asta? Așa geanta e luată la mică. Ați scos prețul. Am scos, da. Ia ne arată cadou. Pe gentuț cu ursuleț. A spus că să-i placă, spune, da? Spune ursuleț așa pe gentuț. Are zi de naștere, Ariana. Da. Haieți, cosmetica, că nu dovediți să boiască acasă. Aceea de buzi ți-o iei? Sau nu? Și nu cauți, că ieri eu căuta... Aha, hai scoate centură. La grădiniță, dar era aici. Caput, am zis că spart, am crezut că nu încape, dar un caput. Asta, împinge tot. Da, se sprăvește. Aici erau două mojili, gata, nu scoatem și rădășinile. Eu aici m-am apucat de garaj. Scot de acolo și nu avem nevoie. Mă duc să văd ce faci, Sergiu. O dispărut. A, dar el distrugătorul. Ce faci de acolo? Da, stric cușca asta, că e de foc. Da. A, era aici, stătie. Nu e tare. Aici să vezi că a fost o cușcă de câini. Noi aici să luăm tot așa, tot curățăm. E, și frumos, face. Da. Facem rădășinile, nivelăm drept. Și pe urmă, ori arătură, ori motobloc, ca să vedem. Și drept ca să putem să sădim. Tot gunoiul să aruncăm, am pus vis mașina și tot aruncăm. Da, de super. Și eu, este maculatură, cred ca să o duc sus, că da, pentru foc. Cărțile n-as le dăm pe foc, dar maculatura care hârtii e bine la foc. Nu, am zis că o să le lăsăm ca decor. Poate în video unde noi am arătat că și am spus că avem mult cărți, da. Avem mult cărți, avem mult de făcut focul. E clar că n-ați dăm foc la cărți vechi. Nu. Sunt cărți din 1980-70. Adică sunt cărți foarte vechi și sunt interesante. Da. Cărțile nu le dăm foc. Перелови мираж. Приключения, шарлотки, Холмса. Și asta. Smulti fix de astea, da. Statka Tunare? Sau poate sunt istorioare, știi? Неужели? E un șcaiet acolo. Da, noi îl luăm tot în casă, pune-le aici. You got it.
sometimes life can be tough. And you feel like you just had enough. When you're thinking everything has gone wrong, just remember that I'm here to cheer you on. Așa îți primește. Și de gunoi. Mușa să vie și mașina să încărcăm gunoi. Щоткуце. Пеприс по касе. Ну что, колк прилежанка? Прилежанка. Фак фоку? Ну, сварля жабать, тротуару мягко. И пат целый где-то, на Да, да. Сейчас тут гуно, исто. Калмай скос, Кристина, один гараж. Salteaua asta, putredă. Și acum așa-ți mai văd și mai arunc de aici. Și mai greu și mare să aruncăm. Pe urmă, dacă ceva, lucrurile mici le aruncăm și noi. Te-ai enervat? Eu dat trecută m-am apucat și m-am enervat și am lăsat-o. Creu crescut așa, iarba asta și mai este și... S-a uscat și a rămas așa. Muri sălbatici. Da, muri sălbatici. E porțiunea asta și acolo tare, tare puțin a rămas. Doar că aici e mai mult. Că... E involucit în sârma asta. Da, da. Că eu a fost în plan să schimbăm plasa, dar zicem până când lăsăm așa. Doar scurățăm. Să vă arăt și în spate. E ca cușca am format-o. Lemne de foc. Tot să vă și frumos am aici. Drept. Deja când ați dăm cu motoblocul, ați îndrepte și imperfecțiunile astea. E foarte bine așa, decât cum a fost. Mai găsit o rădășină. Foarte frumos. Nu avem și de ce acolo. Până când îl lăsăm, nu avem de ce în casă. There's been a lot of bumps in the road. Oh yeah. Always carrying that oh so heavy load. When you feel like there's too much on your plate, just call on me and I'll help you carry some of that weight. Let you know that there's always a helping hand. 'Cause I know we can make it. Yeah, we can make it if we try. Yes, we can make it if we try. Keep on a try. Mașina a încărcat, așa că asta e a doua. Eu zicem de una, dar sunt și bâncă și a treia. Sunt și bâncă prima și camază. Na schimb, uitați-vă și frumos. I believe in you. Got it. Trying. Keep on trying, girl. Got it. You're gonna make it. Got it. 'Cause I believe in you. Yeah. Just keep on trying. Got to keep on trying. Now. Faci, Cristina, e la poamă. Una, două, vii la poamă. Vre lidii? N-avem. Asădim lidia numai decât. Vrem lidia. Îndulcem.
Ei, eu așa mi-e suculentul. Și gata? Termin. Și acolo i-am spus să mai fac așa, puțin să întind acolo și aici, așa. Și gata. Și e cam altfel. Omul cu camazul are niște prieteni care cu tractorul și cu plug, poate aș fi cineva liber să vie să are, că totuși mai bine de arat. Că eu mai rămas crânguțe de la copăcii mici, adică cel mai bine e de arat. Lăsăm curat. Super, așa? Foarte frumos când e curat. Cum se vede? Camera niște. O să mai venim să mai curățăm și gardul. Încă o dată, data viitoare, de-am, că suntem obosâți și în duș. Aici puțin a rămas gardul, restul tot e curat. Am făcut o băiță, nici nu m-am uscat părul, să trag un pui de somn. Sergiu tot a făcut o baie și s-a dus cu Alex la basket. Eu nu am curaj, casa e cu picioarele în sus. Dar mă odihnesc o oră, așa mie îmi trebuie jumătate o oră să dorm, ca să prind la curaj, să le fac o supiță, o să vă arăt cum fac eu supa fără carne, se primește foarte gustoasă, cu tăiței de casă. Așa, seamănă zeamă, dar fără carne. Îi pun eu, o să vă arăt ce pun, ca să dea gust și la toți ne place această supă. Am mai zacusit și noi cu Sergiu pe mașină ce am mai avut, așa că doar seara o să mâncăm supșoara și gata. Eu merg la somn, ne revedem peste o oră, nici miuța la mine. Și mă uite-le, e că așa e, e. Ne ți doarme cu mami? Da, da. Unde sui, sus, hai să sui. Unde este sui? Hai spune. M-am trezit, am vreo oră jumătate la dispoziție și vin toți, așa că repejor facem supșoara. O să avem nevoie de șapă, morcov, cartofi, ardei dulce și mai pun. În năduș repejor așa îi pun niște cumbulețe de cnor. Legumele sunt curățate, ardei, morcov, ceap, cartofi roșii, ceapa, ardeiul, morcovul. O să-i pun întregi, morcovul poate să-l tai în triei, cartofii o să-i tai în șase, roșia tot întreagă, pentru că copiii nu iubesc legumele, mai ales ceapa și morcovul, nu le iubesc mărunte în supă. Aici, într-o cratiță, am pus ulei, apa deja la mine o fiert, să fie fierbinte, și punem ardei, v-am spus, punem tot în cratiță, punem condimente. Am spus și pătrunjel mărar, tot ce am la frigider din verdeață. Pun apă după ce înăduș bine legumele și fac tăiței repejor. Înădușim bine legumele, punem apa și pornesc tăiței. Am pus și condimente. Sare, piper și puțin leuștean. Am pus și apa. Aici am gălbenuș de ou, două, puțin apă și sare. Pun făină și fac tocmăgei. Când legumele o să fie gata, le arunc tocmăgei acolo, pun și verdeața, pun acrituri deja care să am, ori în pliculeț am ceva pentru borș sau lămâie. Și supița noastră, zămușoara noastră, fără carne, este gata. Este ora 6 deja. Mi-e foame. Ți-e foame? Și mie mi-e foame. Am lăsat-o pe Cristina acasă, noi pe la vreo 3 am terminat. Eu am plecat să-l duc pe Alex la basket. L-am așteptat, l-am luat, am luat-o și pe Ariana de la grădiniță. Da, și am un cadou. Ați vă arăt acasă. Ce cadou? Acasă. Și Alex cum la basket? E marcat în coș? Da. Vreun golișor? Da. Da? Ai jucat azi, da? Da. Hai să vedem ce face mama. Ei, mamica doarme. Da, și poți să faci acasă. Ei, și poți să nu arăta că-i bărbat. Și cu Mia doarme. Ai văzut, Ariana? Da.
Mama, da. Doarme cu Mia. Salut. Salut. Ce-a primit cadou? Cadou de la... Regina. Da. Nu vă uitați. Că... Hai, nu ne uităm. 1, 2, 3. Wow, de pictat. Ce asta? De colorat, ai și de pictat. Este ceva da. Acolo? Da, este și pensulă și, și acuarele. Da, o pictez frumos și o punem pe perete, bine? Da. Că e, asta e de pus pe perete. Foarte frumos. Da. Mamica a făcut zeamă. Nu numai au dormit, dar au făcut și zeamă. E bravo la noi. Dați-vă cu tocmai jei de casă. Mâncăm. Eu n-am mâncat, l-am așteptat pe voi. Păi, acuși mâncăm. Eu, da. Alex, o-ți că e luat ceva. I-am luat un sandwich, că au vrut sandwich, dar au spus ca să mănânci și zam. Așa i-a sub țapar cu jucărie. Tu nu mai ai dormit, ai făcut și zeam, ești bravo. Ia uitați-vă, vreau să vorbesc cum zboară. Ce vrei? Hai. Am luat la copii ieri, e ca așa jucărie. Nu, mai încolo, că să nu dai pe acoperiș. Care? Du-te acolo, pe gazon du-te, Ren. Pe gazon? Da. La mijlocul gazonului și dai în sus. Nu, mai încoace, mai încoace puțin. Ia ca așa. Și dai drept în sus, bine? Nu da prin părți. Da, da. Oho. Super. Și aproape-i prins-o. Am luat în setă-s două de astea și vreo 6 moriști. Arena s-a apucat de... Da, o ajut și eu. De colorat. Ai, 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 ai. Ai mi-ai ieșit din linie. Eu ți-am spus, nu ieși. Și mai aduc hârtie, Arena. Alice, am mai dus aduc hârtie. Nu te grăbi, Arena. Grăbește, nu te grăbi, că să fie frumos, ca să o punem pe perete. Tu aici ai pensule, Arena, multe. Da. E ca aici unde, vezi, unde sunt detalii mai... E periuță mai mic. E ca aici la păr. Trebuie să iei periuța cea micuță, nu asta mare. O faci odată și frumos și că pe urmă stai ani de zile pe perete. Ani de zile? Ani de zile, da. Dar să luăm că n-a să mergem în casa nouă. Care casa nouă? Da, asta ce? Nu, că n-a să am copil la pe a să lăs asta. Când să ai copil? Când ea îți pleci la casa ei, Ieremi. Da, da. Ariana, nu te du așa departe, Ariana. Des ne bucurăm de ani frumoși, Ariana. Ai să o iei asta de... Nu reușești să ai copii. Vrei să stai la crate, să faci curat, da, mâncare. Ariana, dar tu vrei să ai copil? Da. Câți copii vrei să ai? Doi doar? Și cât, ce, fete sau doar băieți? Sau fată și un băiat? Fată și un băiat. Uh-huh. Dar dacă o să fii doi băieți? Sau două fete. Sau două fete. E să mai faci unul? Trei fii sau patru? Vreau patru. Aș patru mergi.